Bună, numele meu este Giulia, sunt alături de Cătălin de la Inter Bucarest. Bună! Bună! Cum te-ai simțit în această seară? Această seară foarte bine, am avut un adversar foarte dificil, s-au apărat foarte bine, nu ne așteptam să câștigăm, la 2-1 pentru ei chiar nu mai speram să câștigăm. Și până la urmă bine că i-am învins. După părerea ta, care crezi că au fost avantajele voastre în această seară? Avantajele am fost, nu ne-am supărat, asta a fost primul lucru. Cred că a fost dezavantajul lor, că ei au început să se certe un pic la jumătatea reprizei a doua și atunci am speculat și noi momentul. Acesta cred că a fost tatuul. În opinia ta, care ți s-a părut că a fost cel mai bun jucător de la voi în echipă în această seară? Cel mai bun jucător de la noi astăzi e Gică Câmpeanu, care la fiecare meciuri e stâlpul apărării, chiar dacă mai greșește, mai gafează câteodată, dar el este stâlpul apărării, cel mai bun jucător. Dar din echipa adversă ți s-a părut că ai ieșit cineva în evidență cu ceva la un moment dat? Da, de echipa adversă n-am stat să-i urmăresc, s-au apărat foarte bine, ideea e că stau foarte bine în teren. O echipă bună, solidă și care se apără foarte bine. Asta e. Ne-au prins pe contraatac. Două goluri numai pe contraatac și pe greșelile noastre. Care ți s-a părut că a fost momentul care v-a marcat seara? Momentul care ne-a marcat seara, nu știu, probabil când la 2-2, când am egalat noi, atunci a fost descătușarea și a venit și golul 3 și cred că atunci a fost momentul cheie. Ok, îți mulțumesc mult și să vă antrenați la fel de bine. Multă baftă! Mulțumim frumos! O seară bună! Pe noi ne găsiți pe pagina de Facebook Liga Prieteniei și pe site-ul oficial www.ligaprieteniei.com. Le mulțumim sponsorilor noștri de la Cepita Star. O seară frumoasă!